Ce ai avut de pregătit pentru astăzi? Amintiri din copilărie. Cum adică? Ce? Carabet Hibrălianu, IMP Oriteca, literar de la atâta. Puneți ochelari. Așa, ce ai avut de pregătit pentru astăzi? Ce faci, mai? Eu scriu, domn profesor. Cum adică scrii? Scriu. Scrii la ora mea când te ascult? S-R-C-I. Tu vrei nota 4? Da. Nu. Da. Ce tu acolo? Pulea. Acolo, prost. Aia mea. Ești cu arme albe la școală. Ce faci, bă? Ce mă vezi? Cum adică? Bă, nu mai vorbim așa. Bun. Scrie acolo. Doamne și domne Grumieza. Așa? Doamne și domnule Grumieza. Așa? Vă invit la ședință cu părinții joi seară. Da, și prăjituri? Între orele 20 și 21. Așa. Lasă că știu de ce am făcut ora asta, că tu te uiți la filme cu prostii, mi-a zis tatăl tău. Ce-am făcut să meriți asta? Doi. Nota 2, catalog. Ce Doi, bine. uite, fii atent. 2 cu dă mare. 2, vezi? 2. Ah! Vrei și nota 1? Da. Nu, Bine, nu mai. nota 1. Da. Vrei și nota 3? Ce faci, băi? Vrei ca să ce fac 4 de